icoană preacurată, Fecioară Maria, altfel, mai simplu decât am gândit-o noi. Că așa sunt întotdeauna căile lui Dumnezeu și voia Lui este de multe ori altfel decât este planul omului. Maica Domnului a vrut să vină la noi pe o cărare mai simplă. Noi doream să mergem în Sfântul Munte, să o aducem noi de acolo. Dar Ronia Dumnezeiască a făcut ca Părintele Iacob, cel care a și pictat-o, Părintele din Sfântul Munte, unul din cei mai buni pictori iconari pe care i-are Sfântul Munte, a venit în țară și a adus în dumnealui și icoane. Și inițial am vrut să-i spunem să o ducă înapoi, să ne ducem noi după ea. Și atunci domnul Săsean, care e și la rădăcina acestei inițiative de la dumnealui, am plecat cu ideea, pentru că a făcut niște icoane în Sfântul Munte pentru biserica pe care o ctitorește la Calvin. Și zic, domnul Săseanu, dar pentru noi la Sfântul Vasile nu facem și noi o icoană frumoasă cu Măicuța Domnului, că avem nevoie de Sfântul Timotei, când a venit la noi în vizită, a zis că icoana pe care o avem nu e de valoarea care ar trebui să fie, zice, pentru parohia Sfântul Vasile. Și atunci, împlinind și o rânduială a ascultării față de erar, bucurându-ne și de faptul că, iată, am avut posibilitatea să ne ofere cineva darul acesta al icoanei Maicii Domnului Prodromița, copie a icoanei originale Prodromița, prin inițiativa domnului Săseanu, astăzi, iată, Maica Domnului a sosit la noi în biserică. Altfel decât am gândit-o noi, dar, dacă așa a fost voia Maicii Domnului, înseamnă că așa e bine. Întotdeauna purtarea de grijă a lui Dumnezeu și modul prin care El se manifestă în viața noastră și ne proniază este mult mai benefic decât planurile pe care le facem noi. Urmează acum să o sfințim într-o slujbă arhierească, să cerem binecuvântare pe fericit prin Părinte Patriarh Daniel, ca să ne trimită un delegat, un episcop, care să vină să slujească la noi într-o duminică sau într-o zi, poate chiar din timpul săptămânii, o să vă anunțăm din timp, să primim binecuvântare și a binecuvântarea ierarhului pentru a o așeza mai apoi aici în Acționiță, unde este locul, și să ne privegheze, să ne poarte de grijă Măicuța cea Sfântă, pentru că e o icoană foarte frumoasă, în același timp plină de binecuvântări, icoana Prodromița, cea originală de la Prodromul, de la Schitul Românesc din Sfântul Munte, dar și celelalte icoane ale Maicii Domnului care sunt zugrăvite
cu cinste de către iconar și într-o stare de evlavie, zicem noi, și de asceză, și mai ales pentru dragostea și credința celor care vin și se închină Preacuratei Maicii în fața icoanei sale, cu atât mai mult purtarea de grijă a Maicii lui Dumnezeu și a lui Dumnezeu în primul rând se manifestă și cu multe daruri, cu multe binecuvântări, cu faceri de bine pentru toți cei care, iată, au un cuget în simțire, în trăire, evlavia către Maica Domnului și către Sfânta Treime, către toți Sfinții în general. Mulțumim lui Dumnezeu pentru acest lucru. Ați văzut-o, nu o să mergem mai departe cu sărutatul, pentru că deja se văd buzele pe icoană. Și cel mai rău, să știți, că face unei icoane când sărutatul cu buzele date cu ruj. Rujul i-a spus restauratoare, vedeți? Că cel mai rău face icoane rujul. De aceea eu vă spun să evităm sărutatul icoanei cu ruj pe buze. Când avem ruj pe buze, nu sărutăm icoane. Și nici nu punem mâna pe icoană. Avem grăsimi de mâini, diferite feluri de grăsimi, chiar dacă nu sunt sesizabile la prima vedere. Și lucrul acesta intră în pigmentul respectiv al icoanei și o deteriorează. Și sunt lucruri scumpe, lucruri odoare bisericești, spunem noi, care nu sunt așa la îndemâna oricui, pentru că a costat foarte mult icoana aceasta și oamenii au dat cu credință, cu dragoste bănuții pentru ea. Și atunci trebuie să o protejăm, și tot patrimoniul bisericesc să-l protejăm așa cum se cuvine. Și icoanele care sunt restaurate, la fel, să nu punem mâna pe ele, le cinstim prin sărutare, dar evitați în general sărutarea cu ruj. Mulțumim lui Dumnezeu și o să-l rog și pe Domnul Săseanu să spună câteva cuvinte, pentru că a fost implicat așa la firul ierbii acolo și vreau să ne spună câteva impresii și despre evenimente în sine. Dacă cerem ce Părinte, iubiți frați cu credință, nimic în lumea de astăzi nu este întâmplător. Mă leagă de Sfântul Munte Athos întâmplări care au ajuns în străfundul sufletului meu, după care o strânsă prietenie cu mulți părinți de acolo și cu Părintele Stareț Atanasie. Fac parte dintr-o familie de titori de biserică. În Comuna Calvin există Biserica Sfântul Nicolae, monument istoric, titorită în 1775 și întâmplarea face ca la Revoluție biserica să fie prăduită, să se fure de acolo multe lucruri de valoare. Posul a fost prins, s-au recuperat, dar printre lucrurile de valoare care au fost furate atunci, se află și o icoană împărătească, icoana Sfântului Ioan Botezător. Acum, mai bine de o lună de zile, am plecat la Sfântul Munte, cu gândul de a primi binecuvântare de la Părintele Stareț, ca această icoană de pe catapecazma bisericii de la Calvina, Bisericii Sfântul Nicolae, să fie pictată acolo la Sfântul Munte. Adică să încercăm să aducem spiritul de rugăciune și de grădinare ai Maicii Domnului, așa cum sunt călugării care populează Sfântul Munte, să aducem acest spirit de credință adevărată. Am vrut să-l aduc și la biserica din Calvin. Și spunându-i, explicându-i Părintelui Stareț că icoana Sfântului Ioan Botezătorul, care în timpul năvălirii păgâne a reușit să salveze de la pângărire biserica de la Sfântul Prodromul, Părinte Stareț, nu cred că Sfântul Ioan Botezătorul se va simți bine la Calvin și fără icoana Maicii Domnului. Și am împins puțin coarda, așa? Și Părintele Stareț a dat binecuvântare ca să se facă și icoana Maicii Domnului în Prodromița, ca să o duc la biserica din Calvin. Povestindu-i acest moment fericit pentru mine, această bucurie pe care am avut-o, pentru că
am găsit și am primit binecuvântare să aduc de la Sfântul Munte spiritul de acolo și în Comuna Copii, îi povestesc Părintelui Protopop, Părintelui Mihăiță, la care dânsul cu replică imediată ca la Biserica Sfântul Vasile, nu v-ați gândit, ba da, Părinte. Și a doua zi dimineață îmi spun, zic că am găsit o soluție, pentru că nu îndrăzneam să mai spun Părintelui Stareț pentru încă o icoană, fiind foarte ocupați. Și zic, mi-am amintit că acum 3 ani când am fost la Sfântul Munte, am găsit, am fost și am visitat o chilie, unde am întâlnit pe cel mai apreciat pictor de la Sfântul Munte, care cu 3 luni de zile înainte făcuse o icoană pentru președintele Putin. I-am văzut atelierul de pictură și am mai văzut și o minune, dacă vreți, acest părinte pictor, cu banii care îi primește pentru icoanele pe care le zugrăvește, construiește în Sfântul Munte, fără resurse, din apa care ajunge de la Dumnezeu, din ploaie, din zăpadă, acumulată acolo într-un lac, construiește o biserică în stânc. Este o minune. I-am transmis niște vederi pe care le-am primit de la Părintele Iacu, Părintele Mihăiță și, într-adevăr, este o minune. Am vorbit cu Părintele Iacu și spun ceea ce dorim și ce de acolo. Spuneam că nimic nu este întâmplător, pentru că și această icoană, ca și originalul care se află la Sfântul Munte, la Schitul Prodromul, a fost zugrăvită în post și rugăciune. Pentru că originalul de la Schitul Prodromul a fost făcut în Iași de către un zugrav care avea peste 80 de ani, la inițiativa Părintelui Stareț din acea perioadă, care a dorit să facă o icoană a Maicii Domnului Prodomița, dar acea icoană să fie făcută nu întâmplător de către orice pictor zugrav, ci să fie făcută de către un pictor în post și rugăciune. Această icoană se mai spune și icoana nefăcută de mână omenească, pentru că acel pictor, așa cum există regula când se pictează, la o icoană întâi se pictează veșmintele, la sfârșit se face chipul. Nu reușea să facă chipul Maicii Domnului. Această icoană se mai spune și icoana nefăcută de mână omenească, pentru că acel pictor, așa cum există regula când se pictează, la o icoană întâi se pictează veșmintele, la sfârșit se face chipul. Nu reușea să facă chipul Maicii Domnului. Și fiind foarte amărât, a început să plângă, a adresat rugăciuni și dimineața când s-a dus și a deschis atelierul, a găsit icoana cu acest chip angelic pe care l-ați văzut și dumneavoastră în trecere, pentru că vreau să vă spun că această pictură, pe mine astăzi, când am văzut-o pentru prima oară, i-am scos ambalajul și m-am închinat și am vrut să zic o rugăciune a Maicii Domnului. De emoții n-am putut să o rostesc până la sfârșit. De emoție și de bucurie. De bucurie că am reușit ca împreună cu Părintele Mihăiță să aducem această bucurie pe care să o împărtășiți și dumneavoastră, așa că la Biserica Sfântul Vasile, nu numai la Biserica din Calvin, Dumnezeu și Maica Domnului ne-a ajutat să aducem și aici acest spirit de la Sfântul Munte și așa cum a plecat icoana Maicii Domnului de la Iași către Schid, îi se dusese vestea că a fost zugrăvită de mână nevăzută și că este făcătoare de minuni și în toate pasurile făcute în drumul său spre Sfântul Munte a făcut multe minuni. Să dea Dumnezeu și Maica Domnului să asculte rugăciunile noastre și să ne mijlocească
Maica Domnului către Bunul Dumnezeu, rugăciunea noastră de a fi bine, de a fi sănătoși, de a scăpa de tot ceea ce este rău, de această boală care a cuprins toată omenirea, dar mai ales de nebunia la care, vrând nevrând, ne facem părtași, pentru că, din păcate, așa se întâmplă lumea de azi. Mulțumesc, Părinte, pentru încrederea pe care mi-ați acordat-o, pentru faptul că rugăciunile noastre, dorințele noastre, astăzi au fost împlinite și pot să spun că astăzi pentru mine și nu numai pentru mine, și pentru Părintele, și pentru părinții, preacucerii și părinții, și pentru dumneavoastră, este un moment de mare bucurie, pentru că am primit în această biserică această minunată icoană. Și să mai știți un lucru, și îl știți, sunt convins că îl știți, chiar dacă ea nu a fost sfințită prin slujbă arhierească, ea este sfântă, pentru că o icoană este sfântă prin chipul Sfântului pe care îl are zădărit. Doamne ajută! Mulțumim pentru toată dragostea, pentru că ați fost acolo la firul ierbii inițiativei, fără cuvântul al dumneavoastră, fără povestirea pe care ne-ați... Exact. Așa, n-ar fi, nu s-ar fi întâmplat lucrul acesta. Așa lucrează Dumnezeu. Așa lucrează. Prin lucruri simple, din care ies lucruri mari. Lucruri minunate. Lucruri minunate. Să ne ajute Măicuța Domnului să ne binecuvinteze.